Hello, party people. Avem un A4, un Audi A4 2014. Trebuie să-i facem noi să schimbăm cureaua de distribuție. Avem așa cureaua de distribuție și cam atât. Astăzi cureaua de distribuție doar. Acolo cureaua de distribuție aici. CJC-ul. Avem kitul. Kitul de distribuție. Avem cureaua, pompa de apă, rolele, rola întinzătoare, inclusiv șuruburile alea care se schimbă ele. Uitați, aici este toată chestia. După cum se vede, e bătrânic, așa e cureaua. Proprietarul zice să jură că a fost făcută, că avem și aici și un sticker. Da, nu ne încredem noi în alea. Stickerele alea se pot cumpăra de la poștă și se pot pune și se pot scrie. Am făcut-o, e cureaua schimbată ieri și iată. Și ea nu e de ani de zile. În fin, trebuie să dăm noi scutul jos, trebuie să dăm ornamentele astea de aici, de plastic, cureaua de auxiliare, întâi întinzător, asta e simplu de dat, cureaua la auxiliare. Dăm scutul, folia trebuie dată jos, trebuie ținută de 3 șuruburi, are și un ghidaj acolo, o să-l vedeți voi, ca să facem puțin loc. Vedem dacă reușim. Bine, cei de la Audi recomandă botul dat desfăcut. El vine cam așa, să desface și vine în poziția asta să desface toate chestiile astea și cu bară, cu tot, și l-a dus la poziția de service, cum se zice. Cum s-ar zice, cum s-ar spune. Dar vedem, noi încercăm. Am lucrat în spații mult mai mici, mult mai strânse. Dacă putem așa, ok, dacă nu, desfacem. Și vedem ce se întâmplă. Okay. Alt lucru, în afară de inspecția vizuală, când cumpărați mașina, capacul ăla se poate da jos ușor și puteți să vedeți. Bineînțeles, asta dacă vrea să vă lase actualul proprietar, da? De obicei când ziceți pot să mă ușor la cureaua de distribuție dacă a fost făcută, ei sunt cam reticenți. Deci, păi ce, îmi tragi mie de plasticele alea, plasticul ăla. Strici mașina și poate nu iei sau ceva de gen. Da, asta e numai de la ei. Distribuția se poate verifica cel mai bine și cel mai ușor așa. Ia uitați. Vedeți săgeata? Hai să mai focalizez. Asta să iau ușor benița. O să vă arăt. Bineînțeles, nu e regulă, dar la mine funcționează. Vedeți săgețica asta? Vârful ăsta, chestia aia, ar trebui să fie în ghidajul ăla. Bineînțeles, nu vrea să se mai focalizeze. Vedeți tăietura aia? Acolo. Săgeata aia, când montați cureaua nouă, ea ar trebui să fie în tăietura aia. Bineînțeles, ea cureaua după kilometri se mai întinde. Se întinde. De asta e rola întinzătoare. Asta e rolul ei. Și ea se mută după o uzură D. Vedeți? Are să se ducă. Din locașul ei, când e pusă nouă, ea se duce. Cum e dusă și la asta. Dacă e mult mai departe
Și așa, clar asta, are uzură. Degeaba zice proprietarul actualul, a, nu, e făcut acum și așa, dacă ea nu e în locașul ăla. Vedeți? Ea se întinde, dar se întinde nu imediat. Da. În fine, asta ca sfatul Lion. Înțelegi? Ok. Bara. Ca să ajungeți la distribuții, trebuie dat asta, cum ziceam, la poziția de service. Da bara jos. Ea aici are câte un șurub. Vine aici și aici, prinsă. Și o să o las eu jos și să nu o zăriem. Și aici și în partea ailaltă sunt câte două șuruburi prinse cu chestia asta. Ea vine așa, pe acolo, e un ghidaj. Și o să mai vedeți voi un șurub aici. Astea, cu tubulară de 10. Vedeți? Deci, sunt odată chestiile astea două aici, prinse exact aici sub bară. Și câte un șurub pe partea ailaltă. În rest ar fi asta, mufa asta, odată, la proiectoare de ceață. Așa, ar mai fi mufa aia acolo, asta e parte din senzorii de parcare. Aici avem flapsul pentru la spălătoare de faruri. Bineînțeles, cine are, cine nu, să-și cumpere. Dacă tot am dat jos bara, o să curățăm și spălătoarele astea de faruri. Ia uitați ce s-a pus pe ele acolo. Facem o treabă bună, dacă tot am dat jos. Da. Bun. Și acum ar mai fi aici un șurub ăla de acolo și astea două jos, slăbite, și toată chestia asta o să vină în față. Ia uitați aici cum e, una, așa, și asta alta așa, da, așa e bara. Acum cât am meșterii la ea să o dau jos, am văzut pe aici, până în bară, până să dau bara jos, asta strâng. Zic că a fost lovită mașina. Deși n-a fost, am verificat-o. Dar așa e ea. Așa e profilul la bara asta. În fi. Pe jos, pe acolo, nu v-am mai arătat, eu n-am mai filmat la scuturi. Că mă gândesc că dacă aveți de gând să vă băgați să faceți o distribuție la mașină, cred că un scut, eu zic că un scut, cam toată lumea știe să-l dea jos. Adică în sensul că dacă sunteți dispuși să fărâmați un motor făcând distribuția de pe YouTube, cred că măcar un scut puteți să dați jos. Zic, nu știu, să vină hate-ul acum, să vină hate-ul. Da, asta avem chestii șmechere de la asistența la frânare. În fine, radiatoarele arată groaznic, dar mai duc, dar dacă e nevoie să le schimbăm, le schimbăm. Pe aici am observat eu că a început să cam își dea drumul la frâu. Dar în fine, le facem și pe acest. Trebuie. Avem aici frunze, veverițe moarte. Da, continuăm cu removing the trigger, cum să zice. Cam așa arată poziția de service, cum să zice. E destul loc. Acum urmează să dăm cureaua la auxiliare jos, de la alternator, cum să zice, capacul ăla l-am pus înapoi, că dacă tot am mai lucrat pe aici, am zis să nu cadă ceva pe acolo. Da, exact cum am zis, aici, pe undeva pe aici,
Vedeți? Un șurub l-am lăsat acolo. Astea sunt șuruburile. Sunt 3 șuruburi. Să-l lăsați, adică să fiți atenți să nu stea tras în ceva, să nu atârne nimic. Cablurile pe aici să fie în regulă, sunt în regulă, să nu fie întinse. Da. Și el poate să stea așa. Aici, când dați voi chestia asta așa în față, ia uitați aici, garnituri, sunt clemele astea, două. Nu se vede prea bine în cauza soarelui. Ele intră pe aici, pe undeva. Să fiți voi atenți la ele, ca să iasă. Că dacă nu, trageți mult și bine și stricați. Nu stricați, nu stricăm decât să o facem bine. Da. Așa. El aici de desubt, autele astea, are un robinet. E un robinet aici. Ia uitați, robinetul ăsta. Să dă drumul la antigel pe acolo. Când o să înlăturați pompa de apă, hai să curgă. Așa că mai bine dați drum. Bine, indicat ar fi să înlătui și antigel. Dacă tu tot ați adus mașina anul ăsta, ar trebui schimbat. Bun, dăm cureaua jos. Asta, întinzătorul, folosim tubulare de 17 și dăm cureaua. După ce dăm cureaua, o să dăm sfulia. Sfulia asta are vreo 3 șuruburi, o să ne uităm bine. Îl dăm jos și o să aducem motorul. O să trebuie să-l învârtim în sensul acelor de ceas. Să-l ajungem la punctul maxim. La top dead center, cum se zice aici. Nu știu cum. Să-l aducem maxim și pe urmă putem să punem sculele alea de blocat. Putem să-i punem penele de blocat. Am scos și șuruburile la folie cu un Torx de 10. Asta este. Și are și un ghidaj. Ia uitați asta aici. Deci nu aveți cum să-l puneți invers. Și facem și o inspecție așa vizuală. Am un fel de cauciuc. Inserție și e ok. Ok. Vag. Da, și acum urmează urmează capacele astea, apărătoarele astea de plastic. Le dăm jos. Uitați, deja aici ne arată maxim. Punctul maxim, ca să nu stricăm, nu sare de la punct. Asta tot așa trebuie, maxim sus, trebuie învârtit motor. Până vine chestia asta aici, avem niște unelte, niște scule. În mod normal, cam fiecare marcă de mașină are sculele astea de distribuție, le are diferite. Așa arată pentru vag. Ia niște săgeți aici, vedeți săgeata asta? Folosim astea. Da. La jos și la punctul maxim. La arborele, vibrochenul, e un semn pe el și o săgeată. Și îl blocați. Astea n-au intrat, nu sunt aliniate bine. Acolo. Da, slăbiți cureaua și după ce se slăbește cureaua, astea, pinioanele astea au un joc. Poate să fie mai mult sau mai puțin la jumatea lor. Nu e o problemă și după ce dați cureaua jos, atunci bagăm mare. Să bagă pinurile alea și îl ține fix. Cureaua e jos. Bine, am mai sub partea asta. Asta aici, ăla este șurubul la întinzător. Întinzător se slăbește până când se eliberează cureaua. Și pe urmă sub el
al doilea șurub jos, al doilea prezon, mai are încă o rolă asta, rola asta mică. Ea vine așa, ia uite, așa. O scoateți pe aia și atunci aveți destul loc să scoateți cureaua, să dați cureaua jos. Asta le-am blocat deja, e blocat. Astea șuruburile astea, la carte zice, pinioanele astea trebuie să vină cam la jumatea lor. La jumate. Nu e așa o mare problemă dacă e stânga sau dreapta, câțiva milimetri. Important asta să fie blocate pe poziția la care a fost cureaua, pe poziția a motor. Da. Și prezoanele astea le dăm jos cu două piulițe, contra și alta. Deja s-a slăbit, uitați. Se înlocuiesc. Așa a venit în kit, așa și trebuie, practic. În urmă, se înlocuiesc. Dăm jos. Dau cu puțin. Asta n-a avut. O picătură. Ba, da, cred că a avut. Picătură de Loctite și punem înapoi. Și pe cel de jos la fel. Rămas ar fi pompa. De apă, pompa de apă. 3 șuruburi. Chei de 10. Slăbite. Scoase, adică nu slăbite. Și scoase pompa afară. Și când puneți pompa nouă, iar un o-ring, să o ungeți. O-ring-ul ăla să-l ungeți cu antigel. Când o puneți înapoi. Dacă nu, o să se ciupească o-ring-ul și o să curgă. Pompa am schimbat-o. După ce o schimbați, să ștergeți bine pe aici. Eu trebuie să șterg. Să ștergeți ca să nu... Da, să puteți să vă uitați până să verificați curge antigel, nu curge. Acum să schimbăm șuruburile astea, prezoane. 1 și 2, ăla de la întinzătorul ăsta și cel de la o rolă. Ghidaș. Ele vine așa. Așa vine punge. Cum am zis că trebuie dat pe ele. Asta nu-i trebuie. Asta vine deja. O să-l montăm pe ăsta. Asta este cel de jos de la rola aia mică. Și pe urmă asta este de la întinzător. Și o să montăm exact cum am dat jos. O să folosim două piulițe contre. Le punem așa, una peste alta, șurubul, le strângem și putem să-l acționăm exact ca pe mușorul. Așa ar vine kitul la Continental. Avem inclusiv stickerul în care am zis eu că n-am încredere. Da, bine, asta l-am făcut eu acum. Distribuția, eu o să scriu acolo. Eu știu ce acolo. Bun, acum rolă întinzătoare și două de ghidaj. O să începem, o să punem pe asta jos. Avem aici cureaua, pompa de apă deja am pus. O să punem pe asta pe prezonul de jos. Cel mai de jos. Exact așa. Și cu piulița de, nu știu, M1, nu mă întrebați de M cât. Adică știu M6 pentru că e de 12. Asta este. Cheie de 13. Și avem asta altă pentru cheia de cheie de 15 pentru asta e la rola întinzătoare. Asta o punem. Și odată. Acolo. Așa, vedem și cuplul dacă le strângem. Așa. Urmă punem rola asta mare. Și cu șurubul ei aferent, șurubul ăsta mare. Ca să vă vină vouă mai ușor, eu mi le-am lăsat și așa. Să știu o poziție, adică, nu mă încurc. Asta este. Nu.
scos din cutie și ea vine aici. Asta mare. Aici am șters partea de sus, mai am acolo partea de jos cu chestia de blocat. Pe acolo mai trebuie să mai șterg eu. Asta aici era un 16. Deci, antigel. O să și schimbăm antigelul ăsta, nu o lăsăm așa. Rola de ghidaj. Uitați, rola de ghidaj are aici un semn. Ăla e ca o piedică, funcționează el. Ăla trebuie să fie în locașul ăsta. Întotdeauna să aveți mare grijă el să stea în locașul ăla. Când îl montați, să-l montați în el. Deci așa. Ne uităm pe aici. E să vedem dacă se vede. Se vede. El a intrat în locașul lui. Da. Așa. Și cu piulița aferent. Și doar o punem atât. Cum să fie nevoie să-l strângem. Da, când o să-l strângem, exact ce vă povesteam eu mai devreme cu mașina când o cumpăra și zice proprietarul, da, a fost făcută distribuția, mâine e făcută, asta de nou. Ăsta, vârful la săgeata asta, trebuie să fie în cantul ăsta aici, când o să o strângeți, exact în cantul ăla, acolo. Când vă zice că abia a fost făcută de câțiva kilometri sau ceva de genul, ea acolo ar trebui să fie, cât de cât. Dar ea când e pe aici, să fiți sigur că cureaua e cam vechiță. Mă rog, așa știu eu. Nu e general valabil. Acum, cineva poate știe altfel, dar eu la chestia aia mă uit. În fel. Cheia dinamometrică. Acum este la 50 pentru asta, mare. Asta cele 20. 20 și după ce dați la 20 mai faceți încă un sfert, adică încă o aduceți din poziția asta așa, dreaptă, încă câteva grade, 45 de grade, nu chiar 90, încă puțin. Și asta la fel, tot așa, din poziția asta, încă un pic. Așa zice și la carte, așa facem și noi. Dar de obicei dacă respectați cuplu, nu o să fie probleme. Numai să respectați. Că de nu rupe șuruburile. Rupe șuruburile în el. Și e grav treaba. La un șurub poate sta pe urmă o grămadă pe dreapta. Pietoni. Da. Continuăm cu ăsta tot un 20, rola asta de jos, asta mică, 20 de newton. Asta doar așa să vedeți cum merge cheia asta. Iată, am trecut și mai ducem câteva grade și ea face un fel de click. Bun, la oricum e pe prezent și
tot așa. Nu e indicat să trageți pe el. Da. Am montat. Astea încă nu le-am strâns. Astea 20 de newton și atât. Asta 20 de newton și 45, 50 de newton și 45. Ăla de jos tot așa, un 20 de newton l-a lăsat. Astea trei au venit în kit. 20 de newton, scrie la carte plus ceva, plus 45. Asta acum trebuie să întindem cureaua. Asta este slabă. Am băgat aici imbusul pe ea și facem așa, săgeata asta trebuie să ajungă în cantul ăla. Ia uitați. Aproape că ajunge. Acolo trebuie să stea. Acolo și strângem noi. Strângem piulița la 20 de newton și așa rămâne. După ce se strâng toate astea, se scot uneltele de blocare și să învârte motorul de 2 ori. Și pe urmă se mai probează o dată. Blocăm iar. Blocăm vibrochenul, blocăm astea două. Vedem dacă intră. Dacă nu intră, înseamnă că ăsta nu e unde trebuie. Atunci trebuie slăbite și ajustate. Eu zic că sunt exact unde le-am lăsat. Astea la fel, așa a fost. Da. Dacă vă plac și vi se par utile clipurile mele, nu uitați să dați like, share și subscribe. Bă, și eu.